Charlie și fabrica de ciocolată. Capitolul 9. Bunicul Joe își încearcă norocul. În ziua următoare, când Charlie se întoarse de la școală și dădu fuga în camera bunicilor, văzu că dormeau toți, în afară de bunicul Joe. Ceilalți trei sfărăiau zgomotos. Șt, șopti bunicul Joe și făcu semnul lui Charlie să vină mai aproape. Charlie se apropie de pat în vârful picioarelor. Bunicul avea un zâmbet misterios. Cu o mână începu să caute sub pernă, de unde scoase un portofel vechi de piele. Îl desfăcu și goli conținutul pe pătură. Înăuntru nu se afla decât o monedă de argint de 10 cenți. Averea mea secretă, spuse el. Nimeni nu știe de banul ăsta, doar noi doi, și o să încercăm să punem mâna pe biletul care a mai rămas. Dar trebuie să mă ajuți. Bunicule, ești sigur că vrei să-ți cheltui banii pe asta? Întrebă Charlie. Sigur că sunt sigur, strigă bătrânul entuziasmat. Hai, nu mai pierde vremea. Sunt la fel de nerăbdător ca și tine. Ia banul ăsta și dă fuga la magazin și cumpără primul baton de ciocolată Wonka pe care îl vezi. Apoi vino cu el încoace și o să-l desfacem împreună. Charlie strânse bine moneda în palmă și fugi numai decât afară. În 5 minute era deja înapoi. Ai găsit? Șopti bunicul Joe cu ochi strălucitori. Charlie dădu aprobator din cap. În mână ținea un baton de ciocolată pe ambalajul căruia scria Surpriza Wonka, nebunie crocantă cu alune. Perfect, spuse bunicul care se ridicase în capul oaselor și-și freca încântat mâinile. Vine lângă mine să-l desfacem împreună. Hai, ești gata? Da, răspunse copilul. Sunt gata. Bine, trage tu primul de un colț. Ba nu, zise Charlie. Desfă-l tu, pentru că tu ai plătit. Degetele bătrânului tremurau îngrozitor atunci când apucă ambalajul ciocolatei. N-avem nicio speranță, murmură el, încercând în același timp să chicotească, ca la o glumă bună. Știi că n-avem nicio șansă, nu? Da, zise Charlie, știu. Se uitară unul la celălalt și începură să râdă nervos. Și totuși, spuse bunicul Joe, nu ești de acord că într-un fel avem o mică șansă să câștigăm ultimul bilet? Ei, ba da, răspunse copilul. Hai, bunicule, desfă ciocolata. Stai, băiete, unde te grăbești? Toate la timpul lor. Ia zi, de unde să desfac? De aici sau de aici? Din colțul ăla, cel mai îndepărtat. Rupe doar un pic, dar să nu putem vedea dacă e ceva înăuntru sau nu. Așa? Întrebă bătrânul. Da, acum mai rupe puțin. Știi ceva? Nu pot, zise bunicul Joe. Am prea multe emoții. Ia, desfă-o tu. Nu se poate, bunicule. Tu trebuie să o desfaci. Of, bine. Uite așa, ia să vedem. Și zicând acestea, rupse ambalajul dintr-o singură mișcare. Amândoi făcură ochii mari ca să vadă ce era de desubt. Un baton de ciocolată. Nimic mai mult. Deodată, înțeleseră amândoi cât erau de caragioși și izbucniră în hohote de râs. Ce s-a întâmplat? Strigă bunica Josephine, trezindu-se brusc din somn. Nimic, culcă-te la loc, zise bunicul Joe.